Salut! Astăzi vreau să discutăm despre instalații electrice fără împământare și despre ce poate și ce nu poate să facă diferențialul în caz de defect. Avem prima situație prezentată în această planșă. După cum vedeți, în caz de funcționare normală, curentul care intră pe fază se întoarce pe nul și diferențiala nu va declanșa pentru că nu vede niciun fel de defect. La punctul 2 avem faza care atinge carcasa. Din mai multe motive se poate întâmpla asta: un șurub strâns prea puțin, o clemă de calitate îndoielnică și în cazul în care faza atinge la carcasă, nu avem împământare, carcasa nu este legată la împământare și evident că faza va rămâne pe carcasă până când ceva sau cineva va atinge acea carcasă. Avem la punctul 3 situația în care o persoană atinge carcasa aflată sub tensiune. Evident că o parte din curentul care intră pe fază nu mai ajunge pe nul, se scurge spre pământ și respectiv spre trafo și evident că diferențiala va declanșa. În cazul în care este vorba despre o persoană adultă, aceasta va simți un șoc și nu vor fi probleme prea grave. Sigur că diferențialul trebuie să fie de maxim 30 de mA pentru a oferi protecție împotriva electrocutării. Deci ori de 10 mA, ori de 30 de mA. Avem situația mai bună în care avem împământare. În caz de funcționare normală, observăm că curentul care intră pe fază ajunge pe nul. Sigur că diferențiala nu va simți niciun fel de defect și nu va declanșa. Avem situația de la punctul 2 în care avem un defect de izolație, faza atinge carcasa și evident că carcasa fiind legată la PE, curentul de pe fază va ajunge pe PE, diferențiala va simți imediat defectul și va declanșa. Deci este foarte, foarte important să avem împământare, chiar dacă avem diferențială. Diferențiala, după cum vedem în această situație, ne salvează, dar simțim șocul destul de bine și cum am mai spus, în cazul în care este vorba de un copil mic sau de un animal de companie, situația ar putea fi destul de gravă. Dacă este să ne uităm în această planșă, observăm că chiar și o împământare modestă, undeva la 50 de ohm, un singur țăruș, poate să facă defectul vizibil pentru diferențială și aceasta să reacționeze, să declanșeze în caz de fază dată la carcasă. Avem și situația din această planșă în care, după cum observați, nu avem împământare, adică regleta de PE nu este legată la o priză locală de împământare și atunci, în cazul în care punem o greutate pe un cablu, acesta va fi strivit până când faza va atinge nulul și MCB-ul va decupla sau va fi provocat un incendiu datorită arcului electric. Haideți să vedem situațiile. În cazul în care nulul intră în scurt cu PE, PE-ul nefiind continuu până la o priză de pământ, diferențiala nu simte defectul, nu declanșează. În cazul în care PE-ul este în scurt cu faza, mă refer la PE-ul de pe acest cablu, chiar dacă PE-ul ajunge până în tablou, neplecând spre o priză de împământare, bineînțeles că nu vede defectul, diferențiala nici în această situație. Și în cazul în care faza intră scurt cu nulul, atunci MCB-ul sau AFDD-ul va declanșa pe arc paralel și MCB-ul pe protecția magnetică. Dacă ne uităm la o situație mult mai bună în care avem împământare, observăm că în caz că nulul intră în scurt cu PE-ul, diferențiala va declanșa fără niciun fel de problemă și nu vom mai ajunge la fază dată la nul și respectiv pericol de incendiu. Dacă PE-ul intră în scurt cu faza, din nou diferențiala va declanșa și nu vom ajunge la incendiu. Și dacă avem situația în care faza intră în scurt cu nulul, sigur că da, în acest caz MCB-ul ar trebui să declanșeze sau AFDD-ul pe arc paralel dacă avem AFDD pe acel circuit. Dacă este să ne uităm în această planșă, exact cum am spus, o împământare peste 4 ohm,
și chiar și la 50 de ohmi poate face defectul vizibil pentru diferențial. Deci chiar și o împământare de calitate mai proastă este mai bună decât nimic. De asemenea, observăm în această planșă protecții premium în partea stângă, protecții de buget în partea dreaptă. Avem o protecție aici care începe cu E, una care începe cu N și una cu H. Aș avea și niște întrebări pentru voi la care aștept răspunsul în secțiunea comentarii. Prima ar fi dacă ați ști că mâine copilul vostru se joacă prea mult pe lângă o priză care nu are protecție sau ar atinge o carcasă sub tensiune, ce protecție v-ați dori să aveți în tablou, una din partea stângă sau ceva din partea dreaptă, protecții de buget. De asemenea, o altă întrebare ar fi ce credeți că pun youtuberii care promovează protecții din partea dreaptă, ce credeți că au în tablourile lor personale, credeți că au protecțiile pe care le promovează sau protecții premium din partea stângă. Și de asemenea ar mai fi încă o întrebare, dacă merită, când vorbim de instalații electrice, dacă merită să ne zgârcim atunci când facem un tablou electric, pentru câțiva lei să luăm protecții din partea dreaptă. După cum ați citit prin comentarii, probabil contactorii de la o firmă foarte, foarte promovată pe YouTube scot un băzuit destul de ciudat și de asemenea MCB-urile, chiar și diferențialele în special de la această firmă nu prea declanșează în timpul la care ne-am aștepta, să zicem, în parametri. Cam atât în acest video. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și ne vedem într-un video următor.